Bună ziua! Mă bucur că ați răspuns invitației de a fi prezenți la conferința noastră de presă și am speranța că veți reflecta în emisiunile și în paginile publicațiilor pe care le reprezentați evenimentul de astăzi, un eveniment deosebit în viața politică a României, dar și a județului Dâmbovița, semnarea acordului de constituire și funcționare a Uniunii Social-Liberale Dâmbovița. Sunt prezenți în sală președintele Partidului Național Liberal, filiala Dâmbovița, domnul Grozavu Gabriel, președintele Partidului Conservator, filiala Dâmbovița, domnul Sotic Gheorghe, și reprezentanți de la celelalte partide. Cred că domnii și doamnele prezente aici nu mai au nevoie de niciun fel de prezentare. Cunoașteți și pe doamna Paraschiv, și pe domnul Naie, și pe doamna Ioana Cristea, președinta Organizației de Femei, și pe domnul Sache, și pe domnul deputat Plăiașu, și pe domnul Horga, și pe domnul Vintilă de la centru, și pe colegii mei toți, începând cu Ștefan Cornel, Badea, Leonardo. Sincer vă spun că nu-l cunosc pe reprezentantul mai tânăr de la PC, dar pe domnul director îl cunoașteți cu toții. Restul pe colegii noștri, Pușcașiu, Nicolae Bărbulescu, domnul deputat Dumitru, domnul Volan, domnul primar de la Pucioasa, nu v-ar sta rău acolo, unde v-ați așezat, domnul Țachianu și domnul Dumitru Marius, îi cunoașteți pe toți. După cum bine știți, la nivelul întregii țări, în această perioadă se constituie, prin semnarea unui acord, Uniunea Social-Liberală din fiecare județ, prin semnarea unui acord de către reprezentanții organizațiilor teritoriale ale PSD și ale Alianței de Centru-Dreapta. Astăzi veți asista la prima conferință de presă a Uniunii Social-Liberale Dâmbovița, la semnarea acordului la nivelul județului Dâmbovița, după care vor urma scurte declarații de presă ale celor trei președinți de filiale și după aceea dumneavoastră să puneți întrebările pe care le veți considera necesare. Domnule secretar, vă rog să ne prezentați textul acordului pentru semnare. Bună ziua! Vă mulțumesc că participați astăzi la acest eveniment și o să semnăm în trei exemplare, câte unul pentru fiecare parte implicată în acest acord. Nu, așa s-a întâmplat. Dumnezeu să fie cu jazz bun. Stimați colegi și prieteni din Uniunea Social-Liberală Dâmbovița, stimați reprezentanți ai mass mediei dâmbovițene, prin semnătura pe care am pus-o fiecare dintre noi pe acest acord, am constituit la nivelul județului Dâmbovița ceea ce protocolul semnat în urmă cu aproape o lună de zile consfințea prin decizia forurilor statutare a celor trei partide și anume constituirea Uniunii Social-Liberale la nivelul județului Dâmbovița. Începem de astăzi un drum lung
care presupune înainte de toate muncă în echipă, coordonarea tuturor eforturilor celor trei partide pentru obținerea unei victorii la nivelul județului, dar și la nivelul întregii țări, și sperăm că Uniunea Social-Liberală va reprezenta forța pe care electoratul s-o mandateze în perioada următoare, cu responsabilitatea de a conduce administrația publică județeană, administrația la nivel central, și mă refer aici la Guvernul României, să conducă legislativul și poate înainte de vreme să dăm țării un nou președinte al României. Construcția nu înseamnă că această construcție politică nu înseamnă că deja avem victoria de partea noastră. Ne așteaptă un drum lung și greu, pentru că în România de aproape 5 ani o forță politică dorește să rămână pe vecie la putere, iar România consolidează în prezent un regim de dictatură aservit clientelei mafiote care fraudează veniturile bugetare ale statului sub privirile blânde și binevoitoare părintești ale lui Băsescu, Boc, Udrea, Berceanu, Blaga et company. Acest regim de dictatură neofascistă dorește să rămână încă 10-12 ani la conducerea României, pentru binele pe care l-a făcut poporului român, desființând sute de mii de locuri de muncă, tăind pensiile și alte ajutoare, bulversând activitatea Parlamentului, pentru că în România se dorește revenirea la tătucul care trebuie să dispună de viețile tuturor românilor, după cum gândește și trăiește un singur personaj, și anume domnul Traian Băsescu. Considerăm că prin semnarea actului de astăzi, noi cei prezenți aici și alături de noi, membrii și simpatizanții noștri, am pornit pe drumul obținerii unei victorii prin metode democratice și nu prin mită electorală generalizată, așa cum se întâmplă și astăzi la nivelul țării, când pe fondul disperării și sărăciei auzim că PDL-ul câștigă în continuare alegerile în multe localități. Sigur, când plătești votul cu 4 milioane de lei și într-o familie săracă sunt 5 membri, cine își poate permite să refuze? Cine nu s-ar lăsa manipulat și nu ar vota atâta vreme cât zile întregi poate n-a mâncat nimic? Ei au adus țara în pragul disperării, tot ei vor să o salveze cu această mită electorală pe care au strâns-o și din șpăgile de la vamă și din șpăgile de la firmele de construcții și din scutirile de taxe vamale și scutirile de TVA sau rambursările ilegale de TVA. Poate multe din lucrurile pe care le spuneau moderatorii și cei invitați în emisiune de televiziune erau poate puse sub semnul întrebării. Dar din momentul în care Curtea de Conturi a României a emis un raport
în care se spune că actuala guvernare a produs un prejudiciu de peste 10 miliarde de euro, nu mai putem spune că avem de-a face cu un regim democratic, cu un regim responsabil, cu un guvern format din oameni care gestionează treburile țării în interesul țării, ci putem spune că avem un guvern de irresponsabili, de oameni care, din dorința de a-și păstra fotolile, au scos la mezat totul. Ar fi în stare să-și vândă și nevestele, și copiii, și părinții pentru un singur scop, bani cât mai mulți pentru tătucul de la Cotroceni și pentru clientela lor politică, care nu se mai satură, tăind din pensii, din salarii, din ajutoare și sub masca așa zisului proces de descentralizare, creând haos total și aducându-i pe români la disperare, numai dacă ne uităm acum ce se întâmplă în sistemul de sănătate. Sperăm că acest acord semnat astăzi să-l ducem la bun sfârșit, să fie încurunat de o victorie, iar românii să poată spune că o forță politică responsabilă s-a angajat nu în bătălia pentru funcții, nu în bătălia pentru jegmănirea țării, în bătălia de refacere a ceea ce înseamnă nivel de trai, de a crea locuri de muncă și de a reda speranța românilor, pentru că foarte mulți dintre ei nu mai speră la nimic decât la bunul Dumnezeu, pe care și noi astăzi trebuie să-L invocăm, spunând: Doamne ajută în acțiunea pe care noi am demarat-o astăzi. Să fie într-un ceas bun! România a devenit prizonierul unei puteri politice coruptă și insensibilă la nevoile vitale ale națiunii române, preocupată numai de satisfacerea clientelei politice sub înaltul patronaj al lui Traian Băsescu și al PDL. Discrepanța tot mai vizibilă între vorbele și faptele guvernării portocalii nu mai poate păcăli pe nimeni. Milioanele de cetățeni din România nu mai pot genera speranță, iar încrederea populației a scăzut sub 10% față de guvernul Boc. Astăzi, pentru țară, pentru imensa majoritate a cetățenilor români, speranțele se îndreaptă spre opoziție, imperativul schimbării actualei puteri pedeliste și a lui Traian Băsescu fiind aproape unanim acceptate. Partidul Social Democrat, Partidul Național Liberal și Partidul Conservator, la nivel de organizații județene Dâmbovița, se asociază astăzi în Uniunea Social-Liberală, deschisă în continuare tuturor forțelor politice și civice care doresc să contribuie la îndeplinirea obiectivelor asumate de fondatorii Uniunii. Angajamentul nostru comun este impus și de uriașul efort necesar pentru îndeplinirea acestor obiective pe termen mediu și lung. Astăzi, interesul național ne impune unirea ideilor, energiilor, aspirațiilor și competențelor în jurul și în slujba valorilor în care credem împreună. Vă mulțumesc, domnule președinte Stan, vă mulțumesc, domnule președinte Zotic, fiindcă astăzi a fost posibilă semnarea acestui acord. Doamne ajută! În primul rând, vreau să felicit presa, atât care tot timpul a fost de partea noastră, mă refer aici de USL, care astăzi s-a format, și că au venit și din partea cealaltă, care a dorit să vadă cu adevărat o transformare. Vreau să informez pe toată lumea că în Dâmbovița astăzi s-a produs un moment istoric care cred că va avea efecte ce timpul le va spune și cred într-o mare realizare. Aș vrea să felicit o mare masă de oameni politici, atât din PC, din
PSD din PNL, care au căutat să fie prezenți astăzi la această mare sărbătoare. Noi o considerăm o mare sărbătoare și vrem de aici încolo să începem un lucru care nu s-a produs până acum în județul Dâmbovița. Sper să avem un succes cu care să ne mândrim. Dacă la nivel de țară poate performanțele nu vor fi la fel de mari, în Dâmbovița dorim cu adevărat o schimbare care va face bine tuturor oamenilor din acest județ. Vă mulțumesc! Aș începe eu o întrebare pentru domnul Zodic. Vă rog să-mi spuneți la nivelul județului câți membri are Partidul Conservator? Ce? Câți membri? Nu, adresați întrebări domnului Zotic, urmează domnul Grozavu și apoi la urmă eu, să fie invers de cum am început. Deci, cum veți contribui la victoria Uniunii? Ce fac? N-ați concret la nivelul? Vreți să încep cu ce doriți dumneavoastră, da? Deci noi la ora actuală avem aproape 80 de organizații, spun aproape 80 de organizații în comune și municipiu, pentru faptul că voi trece la o revizuire a unor chiar din aceste 80 de organizații. Vom înființa peste 100 de organizații, mă refer aici municipii și orașele județului, unde vom face mai multe organizații atât la nivelul orașului, cât și la tineret. Mă refer că în fiecare comună vom revizui fiecare președinte de organizație, dacă merită să mai funcționeze sau nu merită să funcționeze, pentru că am avut surpriza ca la alegerile care știți prea bine că au fost în pripă, unii să facă altceva decât a trebuit să facă. Deci voi trece la o inventariere imediată de comun acord cu colegii din această alianță, pentru că vrem să nu ne dăm la picioare unii celorlalți. Deci trebuie să vorbim tot timpul ceea ce schimbăm, ce câștigăm în acea comună sau ce pierdem în acea organizație sau comună. Deci, dacă doriți un număr exact al tuturor membrilor, vă pot spune că nu am o dată chiar exactă să vă spun astăzi ultimul membru, pentru că zilnic, în ultimul timp, vin sute de oameni și se scriu la noi, la partid, și cred că vom realiza ceea ce dorim, să devenim un partid puternic, eu mă refer la nivelul PC-ului, să devenim o organizație puternică, mă refer aici la Uniunea Social-Liberală. În ultimul timp, deci în primul rând, după protocolul cu PNL, avem o surpriză, deci care s-a făcut ACD-ul, când s-a format ACD-ul, am avut o surpriză plăcută, că totuși mulți iubitori ai politicii adevărate și drepte s-au îndreptat către noi, iar acum sper să vină din ce în ce mai mult, mai ales că ne numim Uniunea Social-Liberală. Domnule președinte, domnule Zutin, da. Este un moment istoric care va avea efecte. De ce efecte ar fi vorba? Acest moment istoric nu poate să aibă decât o victorie. Eu îl numesc moment istoric pentru că nu s-a produs în ultimii 20 de ani o unire atât de puternică a forțelor, și toate unirile care au fost până astăzi nu cred că sunt la nivelul celei de astăzi. Deci avem într-adevăr o mare putere prin această Uniune Social-Liberală. Nu mă supăr deloc. Pe presă niciodată nu mă supăr. Da. Da. Este foarte bine. Îmi pare rău, domnul Obăgilă, că am un proces cu dumneavoastră, dar este bine ca și presa să aibă limita până unde trebuie. Atunci când încălcăm unele reguli ale presei, e bine să ne găsim și la tribunal. Vreau să vă spun că lui Florin Popescu și lui Boriga îi fac un mare deserviciu, și nu eu,
Sunt 2-3 salariați de-ai mei, probabil, care iau bani și de la această instituție, nu știu. Probabil. Da, probabil, nu știu. Probabil că dacă scriu atât de mult. Dar acest lucru face numai de servicii. Nu face servicii. Eu... De genul ăsta, de ce nu-i dați afară? Nu, că ne creează un bine nou. Ne creează nou. Creează bine nou. Nu, nouă, tuturor. Aduc banii la redacție sau îi păstrează? Nu știu, cred că e acasă. Domnule Zotic, de ce n-ați participat, de ce n-a participat nimeni de la Partidul Conservator la negocierile care au avut loc? Vreau să vă spun un singur lucru. Am luat-o pe trepte, eu cu domnul Grozavu și împreună cu, chiar am onoarea să vă prezint un mare consilier al domnului președinte Crin Antonescu. Noi ne-am întâlnit, am pus tot ce s-a putut, cât a ținut de ACD-ul. De aici încolo o să mă apropii de domn președinte mai mult, împreună cu domnul Grozavu și vom face ședința în 3, nu mai facem în 2, în 8, în 10, în 20. Puteți să-i spune despre schimbarea vicepreședintelui și conform protocolului la nivel național, acolo unde Partidul Național Liberal împreună cu Partidul Social Democrat și Partidul Conservator pot forma majorități în Consiliile Județene, în Consiliile Locale și sunt viceprimari sau vicepreședinți de Consiliul Județene ai PDL-ului, vor fi schimbați. Prin măsuri... Demersurile cele legale. Vom cere, vom convoca o ședință extraordinară și vom cere schimbarea vicepreședintelui. Asta o să rămână să stabilim împreună. Adică va fi luna aceasta sau e vorba de un viitor ceva? Este foarte posibil. Nu, prea mult nu se va întinde, fiindcă ne obligă, efectiv ne obligă protocolul, că în 30 de zile să procedăm la acest. Pune un vicepreședinte de la PSD sau de la PNL? Nu, de la PNL va fi. Domnule Grozavu, spuneați de unirea ideilor. M-aș întreba cum este posibilă această unire a ideilor în cadrul Uniunii la nivel. Deci, ce nu este posibil când țelul este atât de nobil? Respectiv, înlocuirea actualei puteri discreționare, mafiote și care practic a distrus tot ce înseamnă bun în această țară, în ființa umană a românului. Trebuie să recunoașteți că discursul pe care l-ați avut astăzi, după mi se spun că nu prea credeți în el, pentru că a trebuit să-l citiți. Asta una. Doi, parcă l-am auzit și în 2004 când aceleași lucruri se spunea. Trebuie să scăpăm de ăștia că ne-au făcut niște... Nu cred că m-ați auzit pe mine în 2004. Nu m-ați auzit pe mine în 2004, spunând asta. A fost alături de ce? Spus invers. Dacă vă amintiți, în 2004 am fost singurul din biroul județean atunci al PNL-ului care am votat împotriva constituirii Alianței DA. Mai sunt cel puțin două persoane care spun același lucru. Am fost singurul care am votat împotriva. Spuneți-le. Doamna Maria Tita, am amintesc tot așa, într-o conferință de presă a spus am fost singura sau plică singurii numai. Mă rog, poate printre cei maxim trei, să spun. Nu le răpiți din momentele de spărere. De ce am avea încredere acum în această alianță că am văzut ce succes a avut alianțele? E o întrebare care a mai fost adresată. Deci, probabil s-au intrat deja în posesia protocolului. Această uniune este constituită până în 2020. Deci nu se constituie practic. Nu este nimic conjunctural, este o construcție ala lung, și cel puțin 9 ani de zile de acum încolo, sperăm. Vă aduc aminte când a fost prezent domnul Crin Antonescu, în Târgoviște ultima dată. Da. Este de acord că nu va dura chiar atât de mult. Nu a spus așa. A spus că este posibil orice, dar nu a spus că este de acord. Domnule, că dacă fie scrie că e până în 2020 și alianța între PSD și PDL era până în 2012, dacă să se regăsi la protocolul. N-a fost cu asemenea, da. Nu știu dacă a fost atunci ceva semnat la nivelul județului Dâmbovița, poate domnul președinte Stan. N-a semnat absolut nimic. Nu. Și când s-au întâlnit atunci în fața camerelor de la vedere,
domnul Joană cu domnul la nivelul n-a semnat nimic? La nivelul județului Dâmbovița n-am semnat niciun fel. La nivelul județului. Protocol. Acela era protocol de guvernare, practic. Era un acord guvernat și la nivel parlamentar. Cred că la nivel județean, la nivelul județelor nu s-au produs mari schimbări. Dar fiți liniștiți să nu încercați acum să ne spuneți ce nu va fi sau ce nu vom putea face. Lăsați-ne câteva luni măcar să funcționăm și după aceea o să ne criticați. Da. Eu sunt foarte optimist în privința funcționării acestei uniuni. Cine face parte din comisia PNL care discută cu PSD? Deci nu există o comisie, există doar conform protocolului un grup de lucru. După ședința de birou, din după amiaza asta, mâine la conferința de presă a PNL-ului, o să vă dau absolut toate informații. Astăzi... Poate greu ca USR să țină până în 2019-2020. Citat exact din atunci. Eu nu mai amintesc să fi spus asta. Păi de ce mai țineți conferința separată? Păi da, partidele își păstrează identitatea doctrinară. Păi care nu, conferințele Uniunii vor fi bilunare. Iar fiecare partid își ține conferințele de presă așa cum crede de cuvință. Aș dori să revin puțin la întrebarea pe care vă rog. Am pus-o. Marina Antonescu a declarat cu ceva timp în urmă că probabil o să vină cu o inițiativă similară când a fost întrebat despre posibila sa demitere. Credeți că vor fi consilieri locali PNL și PSD care nu vă vor sprijini în demersul dumneavoastră? Și dacă vor fi, ce să vă... Consilieri locali? Județeni. Cei care nu sprijin, spune clar protocolul Uniunii, suportă rigorile statutare ale fiecărui partid. Adică vor fi excluși? Vor fi excluși din partid. Mai sunt întrebări? Pentru dumneavoastră. Te așteptam, mai ales pe tine. Vă rog. Aș vrea să vă spun înainte de toate, pentru că ați pus un semn de întrebare în legătură cu alianța electorală înregistrată la tribunal și formată din cele două partide PSD și Alianța de Centru-Dreapta. Este pentru prima dată în Partidul Social-Democrat încheie o alianță. Pentru că dacă ar fi avut în 2004 această alianță înregistrată la tribunal, l-am fi trimit noi pe domnul Băsescu la păscut caprele la Constanța. N-am avut inteligența să facem acest lucru, iar în 2009, de asemenea, proiectul Iohannis a fost un proiect aprobat în Parlament, numai că președintele jucător al României a aruncat la coș această înțelegere între partidele parlamentare, invocând legea partidelor politice. De aceea, astăzi, avem această alianță electorală, Uniunea Social-Liberală, înregistrată la tribunal și președintele Băsescu, cât de jucător ar fi, nu mai poate arunca la coș așa cum a făcut cu Constituția României, pe care o încalcă ori de câte ori vrea domnia sa. Vă rog, întrebări. Este această interpretare a președintelui Băsescu în decizia de numire a primului ministru principalul motiv de constituirea Uniunii Social-Liberale? Nu. Am constituit această alianță din următoarele motive. 1. Proiectele politice transmise de către alianță să nu mai fie puse la îndoială de către președinte atunci când face aprecieri de genul: băieții ăștia s-au întâlnit la un colț de stradă, au convenit între ei, dar eu nu sunt sigur că un guvern stabilit de ei ar avea voturile necesare pentru a fi susținut. 2. Actuala forță politică conducătoare din România, Ciuma Portocalie, cum o numesc eu, vreau să vă spun că nu este unica forță politică și n-am rămas la nivelul Constituției pe care vrea să o modifice domnul Băsescu cu partid unic, partid stat, așa cum doresc dumnealor. Sunt prevăzute în Constituție
alianțe politice, alianțe electorale, precum și partide politice care funcționează de sine stătătoare, da? Potrivit doctrinei fiecăruia din aceste partide. Ori, ca să creezi o alternativă la actuala putere, nu puteai decât, în baza unei construcții juridico-instituționale, care într-adevăr să dea speranțe și certitudine și alegătorilor că nu ne ducem din nou după ce câștigăm alegerile și domnul Băsescu ne aruncă la poarta Cotroceniului aceleași zoaie cu care este învățat dânsul să arunce pe partidele politice parlamentare. Domnule deputat, spuneați că de astăzi veți începe un drum lung. USR va reprezenta forța pe scena politică și că veți da țării un nou președinte în România. Un nou guvern, da, un nou parlament. V-aș întreba, mergeți pe mâna PNR-ului la șefia statului? Și când spun acest lucru, știți la ce mă refer? Potrivit protocolului de constituire a alianței USL, funcțiile sau candidaturile, mai bine zis, pentru președinte și pentru prim-ministru vor fi stabilite de comun acord funcție de rezultatul în sondaje și prin consens de către cele trei forțe politice. Nu avem de acum împărțite aceste roluri, pentru că pe noi nu ne interesează acum bătălia pentru funcții, ci bătălia trebuie să fie pentru România, pentru încetarea jafului la care este supus bugetul statului. Și vreau să vă fac aici o mărturisire, cu date tot din raportul Curții de Conturi. Cum să spui că nu ai bani pentru pensii când dai scutiri de taxe vamale într-un singur an pe 1,3 miliarde de euro? Cum să spui că nu ai bani în bugetul statului și dai 2,5 miliarde de euro rambursări ilegale de TVA? Ce au făcut cei 22.000 de funcționari ai ANAF-ului? Cum să spui că n-ai bani în bugetul statului când tu, ca parte în contractul de privatizare SNP Petrom, OMV, n-ai renegociat redevența și n-ai încasat-o la bugetul statului? Cum să spui că n-ai bani în bugetul statului când tu, șef de stat Băsescu, faci vorbire 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 de băieții deștepți din energie și dai ordin lui Videanu să prelungească contractele pe energia obținută din hidro până în 2018. Cum spui că n-ai bani în bugetul statului când rezervele de aur ale României nu sunt dorite nici de Banca Națională a României ca să fie cumpărate în cazul în care s-ar extrage, ci sunt administrate de o firmă, Gabriel Resurs, un canadian? Nu știe nimeni ce se întâmplă la Roșia Montană. Cum să spui că nu ai bani în bugetul statului pentru medicamente, pentru pensionari, când locurile de joacă în Dâmbovița costă 600 de milioane, bazele sportive între 7 și 27 de miliarde de lei, iar încălzirea într-o biserică amărâtă dintr-un sat din Ciocănești sau de la Băleni Sârbi a costat 827 de milioane de lei? N-avem bani în buget? Haide să oprim jaful și după aceea vom avea și bani în bugetul statului. Pentru cei amărâți și cei mulți pe care acum îi desconsiderăm, crezându-i proști și că nu știu ei ce fac domnii sus la București. Victor Ponta a declarat luni că sunt probleme în încheierea protocolului USL în Dâmbovița și București. Ce probleme au fost la Dâmbovița? V-am informat la conferința de presă a Partidului Social Democrat de săptămâna aceasta că am avut o singură întâlnire cu reprezentanții PNL. A fost o întâlnire de lucru și am stabilit reguli de funcționare ale USL Dâmbovița. Trebuia să întocmim un memorandum de organizare și funcționare despre care v-am făcut vorbire.
trebuia să stabilim un calendar al activităților politice comune pentru semestrul 1, trebuia de asemenea să clarificăm lucruri legate de faptul că în teritoriu atâția ani am fost adversari politici și să nu creadă cineva că peste noapte acum am sărit unii de gâtul altora. Avem și probleme pe care trebuie să le clarificăm. Am considerat că suntem în termenul prevăzut de acord, acela de 30 de zile de a semna acordul, și poate că a fost și intenționat să vedem care este și reacția mass mediei și reacția colegilor noștri, care unii aveau nerăbdarea să vadă dacă, de ce nu semnăm, iar alții, vreau să vă spun, priveau cu multă reticență. Și nu v-am ascuns aceste lucruri, că în teritoriu mai sunt mici discuții pe care, împreună cu colegii prezenți aici, urmează să le clarificăm. Pentru că nu poți să pornești la o bătălie atâta vreme cât între oștile de jos sunt chiar și mici disfuncții pe care le vom clarifica. Vreau să vă spun că mai avem în 3 localități. Restul am clarificat aceste lucruri și vă spun că le vom pune la punct și în aceste 3 localități. V-am spus rândul trecut. Este posibil că aleși locali din această Uniune, atât liberal cât și social-democrat, să fi semnat adeziunea PDL, cum se aude? Mă refer chiar și la primar. N-aș putea să vă spun. În cazul în care ar fi, ce s-ar întâmpla cu acestea? Păi prevederea statutară este clară în statutul nostru. Excluderea din partid. Numai că avem situația acum când Partidul Democrat Liberal refuză în multe consilii locale să valideze noi consilieri pe care noi am desemnat potrivit legii. Și mă refer aici la Tărtășești, mă refer aici la Răcari, la Conțești, la Crevedia, la Gurafoi. Ați încheiat parte de neagreșiune la nivelul celor 89 de locaite? Nu. De ce nu mai faceți asta? Urmează să stabilim de comun acord la prima întâlnire. Răspunsul la întrebarea asta să mi-ați mai spus-o luni, dar... Zis că veți încheia protocolul. Sigur. Și v-am spus atunci că domnul președinte Grozavu a fost bolnav, urma să... ar fi trebuit să ne mai întâlnim încă o dată săptămâna trecută, n-am putut să facem această întâlnire, vom avea în fiecare zi de joi, încep pe intervalul orar 17-19, întâlniri ale Uniunii Social-Liberale Dâmbovița și vom clarifica acolo toate aceste probleme. Spune așa în acordul ăsta, candidații la articolul 5, partidelor senatare și vor fi stabiliți pentru a participa la cercetările sociologice, se obligă ca începând de la data prezentă să respecte pactul de neagresiune conform căruia și așa mai departe. Doar candidații care intră în sondaj și sunt obligați în acord să respecte pactul de neagresiune? Toate organizațiile noastre sunt... Veți citi pactul de neagresiune și veți constata că așa se scrie. Așa se menționează acolo. Dacă îmi permiteți, acolo se referă numai la candidații la nivel de municipiu, de ședință de județ și la pentru Consiliul Județean, unde vor fi liste și candidați comuni. Ați identificat și alte localități unde, potrivit articolului 7, ar putea avea candidați comuni? Nu, avem acolo un termen pe care trebuie să respectăm și până atunci vom clarifica aceste lucruri și o să vă informăm la timpul cuvenit în legătură cu acele localități unde vom avea candidați comuni. În localitățile unde sunt probleme, credeți că veți reuși să stingeți acele tensiuni acumulate de-a lungul timpului așa dintr-o dată? Da. Cum? Vreau să vă spun că nu este destul de greu. Nu este destul de greu. Vreau să vă spun că avem oameni care trebuie să lase deoparte adversitățile create în timp și acțiunea lor politică trebuie să fie subordonată nu unor stări emoționale, ci unui obiectiv al partidului sau al alianței, și anume acela de a înfrânge ciuma portocalie. Nu rămâne decât să vă mulțumesc pentru participarea la conferința de presă, să le mulțumesc și colegilor și prietenilor noștri din USL. O să vă ținem la curent cu toate activitățile noastre și vom fi foarte, foarte transparenți și sinceri în relația cu dumneavoastră, că n-avem nimic de ascuns.